Este ziua în care Universul nu ne cere viteză, ci acordaj sufletesc. Astăzi intrăm sub vibrația 22, una dintre cele mai subtile și emoționale energii ale lunii. Nu este o zi a forței brute, ci a intuiției, a diplomației, a reconcilierii și a revelațiilor interioare. Rămâneți până la final, deoarece după analiza numerologică voi pregăti energia pentru mesajele îngerilor, deschiderea cărții răspunsurilor și la cererea voastră o să cerem și sfatul cărților oracol care ne spun timpul în care ce ne dorim noi se va realiza sau nu. Timpul divin, cum zicem. Dacă aveți o întrebare importantă pentru univers, formulați-o încă de pe acum, în mintea voastră. Bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la numerologia zilei. Astăzi, 13 iunie 2026, energia generală a zilei 22. 20 este numărul judecății, cei care știu și fac tarot. Și nu numai, al trezirii și al reevaluării. 2 este numărul cooperării, al parteneriatului și al sensibilității. Astăzi vom fi puțin mai sensibili, mai emotivi. De asemenea, astăzi adevărul iese la suprafață mult mai ușor, relațiile devin oglinda noastră, orgoliile pierd teren, emoțiile cer să fie ascultate, sufletul cere validare și înțelegere. Nu este o zi deloc favorabilă conflictelor directe. Să încercăm să fim calmi, fără certuri, da? Este o zi de asemenea favorabilă negocierilor, împăcărilor, terapiilor, meditației, întâlnirilor romantice și muncii în echipă. Mesajul runelor astăzi, chiar suntem răsfățații sorții, au ieșit împreună Jera, Inguz și Vunjo, mai bine ca pentru weekend, nici că se putea, Jera, roadele care apar exact la momentul potrivit. Iar universul spune nu forța ceea ce încă se coace. Inguz, renaștere și fertilitate energetică. Apar proiecte noi, relații noi, idei care vor crește în următoarele luni. Iar Vunjo, ce să mai spunem, bucurie, armonie și binecuvântare. După o perioadă de tensiune, o săptămână foarte încărcată energetic, emoțional și nu numai, începe energia în sfârșit să se îndulcească. Mesajul comun al runelor, ai răbdare, așa ne zice Gera, pregătește un nou început, Inguz, și vei ajunge la bucurie, Vunjo. Mesajele cardurilor oracol astăzi, din Spirit Advice Oracle Cards, a ieșit Honor your emotion. Nu mai minimiza ceea ce simți. Emoțiile sunt busola sufletului. Să prețuim mai mult dragostea, cea mai frumoasă și mai înaltă vibrațional dintre toate emoțiile. Din Mystical Wisdom Oracle Card a ieșit Friendship, prietenia, da? Ajutorul vine prin oameni. Un prieten, un mentor sau un aliat poate juca un rol esențial astăzi. Iar al treilea card, dar nu cel din urmă, a ieșit din Sufi Wisdom Oracle, cardul Determination. Universul nu cere perfecțiune, cere perseverență. Mesajul combinat, acceptă ce simți, lasă-te susținut și continuă să mergi înainte. Uneori susținerea este și un sfat bun și acest sfat bun poate fi cu adevărat bun dacă vine pe date și informații reale. De aceea vă recomand cursul Triada de Aur, unde Chiron, Nodul Nord și numărul de destin își dau mâna și vă spun unde este potențialul tău cel mai mare, unde-i succesul tău, că poate tu îl cauți în direcția greșită. Cum spuneam, fiecare copil vine sub braț cu o pâinică. Nu există că doar 4 are de lucru sau 8 are bani. Toate numerele, toate cifrele, toate astrele, dacă ne referim la astrologie, totul ne arată cum ne putem câștiga frumos, cinstit și în armonie cu sufletele noastre pâinuța care ne-a fost dată de la univers. Pentru că în fiecare viață venim să experimentăm altceva. Într-o viață voi fi un grădinar bun, un bucătar bun, în altă viață un matematician, un rege, în
altă viață voi fi un om simplu de la țară, dar un stâlp al comunității prin bunătatea, blândețea și sfaturile bune. Sunt mii și mii de exemple. Experimentăm toate aspectele, atât bune cât și rele, ale acestei vieți în 3D, cum ne place să spunem. Este o treaptă în evoluția noastră fiecare lecție. Deci nu uitați de curs și vă aștept pe 23 iunie de ziua mea să fim împreună la Triada de Aur. Continuăm cu relațiile de cuplu în vibrația 22. Astăzi iubirea se exprimă prin ascultare, tandrețe, răbdare și prezență, nu prin demonstrații spectaculoase. Poți să-ți surprinzi partenera cu o mâncare bună, cu o cafea adusă la pat sau pur și simplu ieși la plimbare să-i oferi o înghețată. Pentru cuplurile stabile astăzi pot apărea conversații importante despre viitor, bani, locuință, copii și planuri comune. Energia susține consolidarea. Cuplurile în criză au o zi excelentă pentru reconciliere. Gata cu cearta, împăcați-vă. Cum era în Ardeal când se certau, îi puneau să stea în aceeași cameră până făceau pace. Orgoliul, țineți minte, întotdeauna este principalul inamic. Pentru cei singuri, 22 favorizează reîntâlniri karmice, contacte neașteptate și mesaje de la persoane din trecut. Uneori și întâlniri care aparent sunt întâmplătoare. Trecem la analiza sociopolitică și globală din perspectivă astronumerologică, runologică, tarologică, cum vreți voi. Da, ne bazăm, cum am spus, pe știri din mass media oficială, pentru că oricum și dacă ceilalți spun altceva, sunt contraziși și interziși imediat. Din punct de vedere simbolic, 22 este energia negocierii și a compromisului. La nivel mondial observăm tensiuni economice, negocieri geopolitice intense, încercări de formare a unor alianțe noi, accent pe diplomație și stabilizare. Numerologic, vibrația zilei favorizează discuțiile și acordurile mai mult decât confruntările. Nu e un secret pentru nimeni că Trump dorește, din cauza războiului cu Iran, să retragă tot mai multe trupe din NATO și să caute noi aliați pentru a ataca Iranul. În România, situația guvernului în coadă de pește, conform informațiilor publice disponibile, șansele ca guvernul propus de Eugen Tomac să treacă de votul Parlamentului par limitate, dar, cum am spus, în culise se negociază, se ung clanțe, balamale, mă înțelegeți voi, așa oricine are prețul lui, nici parlamentarii nu sunt scutiți, doar sunt simpli oameni. În acest moment, PNL, condus de Ilie Bolojan, a anunțat că nu va susține acest guvern, dar să vedem, surprize, surprize. Pentru bani, oamenii acceptă să voteze orice prostie, iar mai multe formațiuni parlamentare și-au exprimat rezervele privind un cabinet tehnocrat, fără o majoritate politică clară. Din perspectivă strict numerologică, Eugen Tomac pare să fie pe vibrația mesagerului și a mediatorului, iar Ilie Bolojan pe vibrația administratorului și reformatorului. Dacă distrugerea României înseamnă reformă, go for it, băieți. Pentru perioada imediat următoare, energia colectivă indică mai degrabă niște negocieri prelungite. Tot mai mult văd un Bolojan de vară, compromisuri politice, formule intermediare de guvernare. Din punctul meu de vedere, în momentul ăsta sunt 40% șanse să vină Tomac de criză și 60% să rămână Bolojan de vară. În plan factual, însă, suntem conștienți că rezultatul depinde exclusiv de voturile parlamentare și de negocierile politice reale, nu de interpretarea noastră astronumerologică, părerologică. Bursa pariurilor este deschisă. Previziuni pentru fiecare număr de destin. Destinul 1, astăzi ai șansa să conduci fără să domini. Lumea te urmează natural, fără să-și mai pună problema că ești prea autoritar. Mesaj, ascultă înainte să decizi. Destin 2, ești favoritul zilei cum altfel. Intuiția ta funcționează azi la capacitate maximă. Băi, mafalda. Mesaj, nu ignora primul impuls interior. Pentru destin 3, ca de obicei, comunicarea ta perfectă îți deschide uși. Mesaj, cuvintele vindecă astăzi.
Destin 4, încep să construiești ceva important pe termen lung. Mesaj, nu grăbi procesul. Pentru Destin 5 apar schimbări neașteptate. Mesaj, flexibilitatea este superputerea ta. Destin 6, iubirea și familia devin prioritare. Mesaj, spune azi ceea ce simți. Destin 7, o zi excelentă pentru introspecție. Mesaj, cum altfel răspunsurile sunt deja în tine. Destin 8, situații financiare și profesionale importante. Mesaj, azi negociază, nu încerca să impui nimic. Destin 9, o zi a inspirației. Ești un model pentru ceilalți. Mesaj, condu prin propriul exemplu. Destin 11, intuiție profetică, posibile vise sau sincronicități puternice. Mesaj, ai încredere în mesajele subtile. Destin 22, poți transforma o idee într-un proiect concret. Mesaj, fă primul pas practic. Gata! Destin 33, vindecătorul zilei. Oamenii îți caută energia. Mesaj, oferă lumină fără să te consumi. Cristalele zilei, cuarț roz, piatra lunii, acvamarin, selenit și cunzit. Talismanele zilei, o inimă din cuarț roz, simbolul infinitului, niște pene albe, un trifoi cu 4 foi sau o monedă de argint. Ne apropiem totuși de luna nouă. Culorile zilei, roz pastel, alb sidefat, bleu deschis, lavandă și argintiu. Florile zilei, bujor, iasomie, trandafir roz, frezie, hortensie. Frecvențe recomandate astăzi, 528 Hz pentru transformare, 639 Hz pentru armonizarea relațiilor, 741 Hz pentru claritate mentală și 852 Hz pentru activarea intuiției. Playlistul zilei astăzi, Enya cu Only Times, Iruma cu River Flows in You, Coldplay cu A Sky Full of Stars, Adele cu Easy on Me, Birdie cu Wings, Ed Sheeran cu Photograph și Sarah Brightman cu Time to Say Goodbye. Activitățile recomandate astăzi, un plan fizic, yoga, pilates, not, mers în natură, stretching, dance lent. Totuși e weekend, da? Se potrivește. Și activități spirituale, cei care vor să stea acasă, jurnal emoțional, meditație cu apă, lucrul cu copilul interior, rugăciune și recunoștință. Mudra zilei, Hridaya, mudra inimii. Cum v-am spus, arătătorul se îndoaie spre baza degetului mare, se unește vârful degetului mare cu vârfurile degetului mijlociu și inelar, iar degetul mic rămâne întins. Cum îi spune și numele, este foarte bună pentru calmarea inimii, pentru echilibru. Mențineți poziția 10-15 minute, respirând lent și profund. Țineți mudra în dreptul inimii, logic. Eu o țin mai sus ca să se vadă pe cameră. Beneficiile tradiționale calmează emoțiile, susține deschiderea inimii, favorizează iertarea și compasiunea. Sfatul zilei, nu încerca să rezolvi prin forță ceea ce poate fi vindecat prin înțelegere. Energia 22 nu răsplătește lupta, răsplătește colaborarea. Acum am promis, ne pregătim pentru mesajele îngerilor și cartea răspunsurilor. Înainte de a extrage mesajele, de a deschide cartea, vă rog să vă formulați în minte o întrebare clară, evitați întrebările multiple și întrebați ceea ce aveți cu adevărat nevoie să aflați. Astăzi, sub influența lui 22, răspunsurile ne vin mult mai clar, mai ales prin intuiție, sincronicități, prin vise și oameni care apar exact la momentul potrivit. Dacă vreți mai multă claritate, nu uitați de cursul Triada de Aur, care exact asta vă face, vă clarifică evoluția voastră pe următorul interval de timp, pe aspectele de Chiron în Berbec, în Taur. Da? Știți că va fi o perioadă în Taur, apoi trece iar în Berbec, iar din 2027 se va stabiliza pentru 7 ani în Taur. Și e bine să ne știm și din mânecă, mai ales că, de ce nu, Taur este
zodia care ne asigură stabilitatea financiară, munca și tot ce înseamnă siguranța zilei de mâine. Începem prin a răspunde la întrebare ajutându-ne de Cartea Răspunsurilor, da? Bun. Concentrați-vă, puneți întrebarea și deschidem cartea. Wow! It will bring good luck. Va aduce noroc. Cred că a mai ieșit mesajul acesta săptămâna aceasta. Înseamnă că am avut cu toții și încă avem o săptămână bună. Este unul din răspunsurile cele mai optimiste pe care le poate oferi Cartea Răspunsurilor. Universul practic nu ne spune doar da, ci ne spune ceea ce întrebi are potențialul să-ți aducă beneficii, oportunități și sincronizări favorabile, ce am spus și mai devreme. Totuși, acest răspuns nu ne garantează că norocul va apărea instantaneu. El indică faptul că direcția este bună și că rezultatul final poate depăși așteptările actuale. La cererea voastră vom continua să extragem un card din numerele îngerilor. Am înțeles că vă place foarte tare acest set de cărți oracol. Să vedem ce ghidare, ce îndrumare au îngerașii să ne transmită tot prin numere, că doar suntem la un canal de numerologie în principal. Să vedem ce vrea să sară pentru noi și să ne dea un răspuns, sper eu, la fel de pozitiv. Ok. A ieșit 3636, Change Catalyst, Embrace endings as opportunities for new beginnings. Your future is bright. Wow, s-au vorbit. Da? Deci, cum ar fi, mesajul principal este că ești catalizatorul schimbării, Change Catalyst. 3636 apare atunci când îngerii doresc să amintească faptul că anumite transformări nu vin din exterior, ci prin deciziile pe care le luăm noi. Și cele mai bune decizii le luăm când avem claritate, suntem informați și stăm pe baze corecte. Așa că nu uitați, veniți la Triada de Aur și să aflați care sunt fundațiile voastre solide și drumul cel mai bun de urmat pentru succes. Semnificațiile posibile ale acestui card pot să constea în schimbarea unei mentalități, ieșirea dintr-un vechi tipar emoțional, reorganizarea priorităților. Poate tu vrei să dai la medicină, dar nu suporți sângele și ai fi poate un excelent profesor de biologie. De ce nu? Poți să-ți alegi, cum am spus, un nou drum profesional sau să-ți transformi o relație printr-o nouă abordare. Pentru cei care participă la curs și sunt într-un cuplu, se poate face și triada partenerului și a dinamicii de cuplu intră în prețul cursului. Sau dacă aveți întrebări pentru un copil sau o persoană dragă, triada, calculul pentru acea persoană este gratuită, nu doar a voastră. La cererea tot a voastră am spus să nu trag două cărți oracol de la îngeraș, ci să folosim și Mystical Timing Oracle pentru cei care doresc să știe când anume li se va împlini lor un vis, un proiect, o dorință sau ce știți voi. Deci puneți întrebarea care să fie oarecum legată de timp și să vedem ce dorește să ne răspundă Mystical Timing Oracle. În cât timp vi se va realiza proiectul, visul sau se va întoarce la voi persoana pe care o așteptați. Vedem. Concentrați-vă pe întrebare. Ok. A ieșit cardul 57. Timing is much farther in the future. Acesta este probabil cel mai important mesaj al întregii extrageri. Mulți oameni aud un da din partea Universului și presupun că rezultatul este aproape. Însă acest card spune da, dar nu încă. Există o diferență între certitudinea direcției și momentul manifestării. Cardul nu indică un refuz, ci indică maturizare, acumulare, pregătire, alinierea mai multor factori înainte de concretizare. E ca și cum ne pregătim de olimpiadă și vrem să știm când ne vom califica. Să spunem, calificările sunt mâine, dar tu nu te-ai antrenat. Dar sunt șanse să te antrenezi următorii 4 ani
și la calificările pentru următoarea olimpiadă să fii primul pe lista de acceptați. Mesajul combinat al celor 3 extrageri de final, dacă le privim împreună, cartea răspunsurilor ne confirmă că vom avea noroc. Angel number 3636 ne arată că schimbarea este în desfășurare. Probabil am început antrenamentele la sală sau la bazinul de not. Iar cardul 57, rezultatul final, spune că necesită mai mult timp decât crezi. Mai trebuie perseverență, focusare și determinare. Este foarte posibil să fie datorat și faptului că nu ești, cum se spune, pe drumul corect și va trebui să te întorci și să reiei cursa pe pista corectă. Și asta va fi de mare ajutor, m-am spus, cursul Triada de Aur. Vă aștept, sau cel puțin măcar aveți curiozitatea și intrați pe linkul din descriere și din primul comentariu și vedeți dacă rezonează cu voi sau nu. În traducere spirituală, tot ce a ieșit astăzi sună cam așa: ești pe drumul potrivit, ceea ce întrebi poate aduce beneficii reale și noroc, însă există și etape de transformare și pregătire care trebuie parcurse înainte ca rezultatul final să devină vizibil. Antrenament. Pentru comunitate, poate că unii dintre voi așteptați o relație, o mutare, un nou loc de muncă, o vindecare, Chiron, vindecătorul rănit, tot la Triada de Aur ajungem, da? O rezolvare financiară și un răspuns important. Mesajul acestei zile este: nu confundați întârzierea cu refuzul. Uneori, universul spune da, dar spune și mai întâi lasă procesul să se desfășoare. Nu poți sări de la liniuțe și bastonașe direct la masterat, doctorat. Sunt niște etape între aceste faze, da? Iar exact acest lucru îl sugerează și combinația runelor: Jera, timpul recoltării, Inguz, nou început, și Vunjo, bucuria finală. Norocul vine, schimbarea este deja în mișcare, dar timpul manifestării este puțin mai îndepărtat decât pare acum. O zi frumoasă în continuare, weekend plăcut și să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la o nouă ediție, Numerologia Zilei.